Te-a luat iarna prin surprindere? Aplică acum pe vicredit.md. You don't love Melanie. She's like me, Scarlett. She's part of my blood and we understand each other. But you love me. Niftemo a venit factura la lumină? Accesează vicredit.md. Alo? Nașule, sărut mâna. Am așa o întrebare, dacă poți cumva să mă împrumuți cu niște... Ce faci, frate? Nu te-am mai văzut de un car de ani. Constantin, noroc! Alo, Vasile! Mihai! Vica, bună ziua, Vica! Domn primar, bună ziua! Alo, părinte? Rudele și prietenii sunt pun la altceva. Împrumută de pe vicredit.md.